Sportivi din Piatra Neamț, Sibiu și Târgu Mureș și-au dat întâlnire la un antrenament de luptă simulat în Ungheni, la fostele ferme acum părăsite. Dotați cu replici de arme reale, îmbrăcați asemenea soldaților, sportivii s-au jucat de-a capturatul steagului până ce una din echipe a reușit să le dobândească pe amândouă, ceea ce a presupus utilizarea unui număr impresionant de pile, gloanțele de joc, consumate pentru împușcarea adversarilor, o bună comunicare cu membrii echipei și multă onoare pentru a recunoaște când glonțul te-a atins și ieși din lupta simulată. Dacă ați jucat vreodată Counter-Strike, vă puteți face o idee cam ce înseamnă Airsoft. Explicațiile mai exacte însă vin de la practicanții acestui sport. Airsoft-ul este un joc ca o fel de simulare militară, care simulează de fapt tirul cu arma adevărată prin intermediul unor bile de 6 mm. Iar aceste puști, aceste replici de Airsoft, care așa se numesc, sunt clone sau replici de fapt ale unor variante adevărate. Ele sunt inofensive, singura protecție obligatorie este ochelarul din policarbonat, un ochelar special care nu se sparge nici la luptarea cu ciocanul. După cum ziceam, fiecare din noi urmărește anumite scopuri la joc. Să zicem, unii merg mai mult pe mențiuni, mai mult pe chestiile militare, jocul militar, după anumite reguli, și ceilalți poate mai mult pe partea de fun. Ce să vă spun? Suntem în creștere, este un sport care momentan, să zic, e destul de puțin cunoscut în România. În primul rând este nevoie de condiție fizică. Fără condiție fizică chiar nu se poate supraviețui, să zic așa, în joc. Trebuie mișcat foarte mult și mai sunt, desigur, elementele care dețin de locație. Se învață prin experiență, sincer. Deci, cineva poate să explice bazele, dar experiența se câștigă. Practicarea acestui sport, care are din ce în ce mai mulți adepți în România, presupune costuri destul de serioase. Sunt o multitudine de accesorii, iar accesoriile adevărate, armelor adevărate, se potrivesc pe replicile de Airsoft și în funcție de bugetul fiecăruia poate să-și ia ceva original sau de care folosesc chiar și soldații, sau eventual o pușcă, să zicem, o replică și cu ochelari și cu un echipament să aduce în jur la 10 la 1000 de lei. În România acest sport este practicat de câțiva ani doar, în timp ce în Statele Unite ale Americii are o tradiție de peste 20 de ani. Poate de aceea, pentru a acumula experiență, echipele românești se înscriu în competiții internaționale, cum va fi și cea de 3 zile din Cehia. Am fost și anul trecut, a fost extraordinar. Diferența este foarte mare și e bine când mergi acolo, că atunci știi cum să adaptezi, sau mai bine zis, ce poți să schimbi, să îmbunătățești în jocul românesc. La noi a început, din câte știu eu, cam acum 6 ani. Deci 6 ani comparativ cu 20 de ani e relativ puțin. Și e important să participăm la evenimente în afara țării, pentru că învățăm de la ei, practic. Cel mai puternic concurs este în Suedia, unde anual se adună peste 1500 de participanți. Cu toate că pare un sport agresiv, scopul Airsoft-ului, susțin practicanții săi, este tocmai să reducă energiile negative și să aducă bună dispoziție.